Mergeau grăbiți spre serviciu. Preocupați de cum va fi ziua, de ce randament vor avea din punct de vedere profesional. Frământați pentru acea zi și pentru pâinea lor și pentru bunăstarea lor. Mii de oameni. Intenții bune. Gândindu-se poate cum se va încheia ziua, la finalul cărora familiile se vor reuni și vor cina din nou împreună. Vise, proiecte, dorințe, legitime de-a numi noi. Și dintr-o dată, o zguduitură puternică, un foc, o pâclă, totul a devenit incandescent, urmat de prăbușire. 5.000 de oameni, ca și noi, în dimineața aceasta, în urmă cu 21 de ani, și-au găsit prea devreme, mai devreme decât își închipuiau, mai devreme decât își doreau, sfârșitul. De fapt, plecarea de pe pământ. În urmă cu 2 ani am venit la dumneavoastră cu tatăl meu și am fost bucuroși să vă revedem și să vă vedem. Pe unii dumneavoastră să vă cunoaștem, iar pe alții să vă revedem. Ne știm că în scurt timp după aceea mulți dintre noi vor pleca fulgerător printr-o boală necruțătoare. S-au scurs de atunci 2 ani și jumătate. Dacă luăm o agendă și putem să bifăm câți au plecat dintre noi. Și surprinzător, eu și cu dumneavoastră în mod personal n-am plecat de pe pământul acesta. Încă mai suntem în viață. De ce au plecat cei dinainte? Și n-am plecat eu și dumneavoastră. Am fost eu mai merituos, mai bun cu ceva decât ceilalți? Am căutat să ne protejăm viața în perioada aceasta. Și am căutat să folosim de la farmacie vitaminele corespunzătoare. Și ne-am protejat intimitatea cu mască. Și am folosit cel mai bun dezinfectant, astfel încât nu care cumva. Ne-a interesat să vedem cât de eficient este dezinfectantul, astfel încât să ne păstrăm viața.
A fost o căutare febrilă. În București nu mai erau locuri în saloane. Și rămâneau pe holuri, pe coridoare pacienți. Un prieten bun a mai prins un loc cu o mare intervenție tocmai la Târgu Mureș. Și a căutat un elicopter să-l ducă acolo. Câte căutări! Câte căutări! În anul 1896, deci acum 124 sau 26 de ani, 120 și ceva de ani, s-a dus o veste și toate ziarele vremii spuneau în Canada, în partea de nord, s-a găsit aur. Vreți să deveniți posesori ai comorilor? Și lumea, ca într-un vârtej, ca într-o nebunie, au plecat în direcția aceea, spre Alaska. Și am văzut niște fotografii cum pur și simplu urcau prin zăpezi, prin strâmtori, să ajungă 100.000 de oameni. Și-au părăsit familiile, copiii, părinții. Și au spus, căutăm ce e cel mai important. Unii dintre ei s-au îmbogățit. Dar până atunci a trebuit să se împrumute în banii noștri de astăzi cam $30.000 ca să facă drumul până acolo în Alaska. Alții se îmbogățeau numai transportându-i până acolo. Mulți au găsit bani, dar cei mai mulți au fost dezamăgiți. Și s-au întrebat ce facem acum, cum facem rost de bani să ajungem înapoi acasă. Și au început să lucreze pe acolo fel și fel de lucruri. Iar unii dintre cei care găsise comori, într-adevăr, și devenise bogați, au început să-ți folosească irațional, iresponsabil bogățiile. Și mulți au sfârșit ca niște săraci cu mâinile goale. Te întreb pe tine în dimineața aceasta, tu ce cauți? Ceva care să-ți aducă o bucurie statornică? Sau ceva care să-ți dea doar o bucurie de moment? Și după aceea, când te uiți, vezi cum s-a dus printre degete, așa cum firele de nisip alunecă prin clepsidră. Așa cum firele de bobițe luate de copil se duc. Și cu cât strânge copilul mai abitir, cu atât ies mai repede. Aș vrea dimineața aceasta să vedem ce ne spune Dumnezeu de o căutare. O căutare importantă. O căutare care dă sațietate. O căutare care are un rezultat eficient. Și aș vrea să citim în Isaia, n-aș vrea să citesc mult, dar să citim împreună, capitolul 55. Este un verset pe care cei mai mulți dintre dumneavoastră îl știți, îl cunoașteți. Dar în disperarea aceasta, după căutare, de când ne-am născut, tot căutăm. Ca și prunci, ca și sugari, căutam pieptul mamei. După aceea am făcut primii pași și căutam mâna mamei și fusta mamei. După aceea am căutat să mâncăm singuri și am căutat să luăm de pe masă bogate. După aceea timpul a trecut și a căutat să ne interesăm cum e cu școala și să plecăm la școală. Și am căutat după aceea să sfârșim poziția aceasta de școală primară și să ajungem la gimnaziu. Și după aceea copilul a zis, caut ceva. Ziua în care îmi voi face buletinul.
Și a ajuns copilul. Și atunci a zis copilul, nu e suficient aici. După ce a plecat de la poliție cu carte de identitate în buzunar, a spus, nu-mi dă sațietatea potrivită. Voi ști ce voi face. Când voi fi major, când voi avea 18 ani și voi face doar ce vreau. Și a ajuns la 18 ani. Poate a zis tatălui și mamei sale, acum fac ce vreau. E viața mea. Cuvinte gratuite, că nu e viața lui. Și nu e viața mea. E împrumutată. Și a plecat. Și pe urmă, câte căutări au mai avut sufletul. Câte căutări au mai avut sufletul. Cum caută oamenii, cum vor bebi oamenii să găsească ceva. Isaia 55 cu versetul 6. Căutați pe Domnul cât timp se poate găsi. Chemați-l cât timp este aproape. Este un verset care se citește de obicei la ceremonii de înmormântare și este un verset care se citește de obicei sau se citea de obicei când se făceau evangelizări în sălile de cultură, în casele de cultură. Și poate ne întrebăm în dimineața aceasta, noi nu suntem cu un astfel de prilej aici. Și într-adevăr, dacă cei mai mulți dintre noi am fost găsiți și dacă, dragul meu, ai fost găsit și găsită, atunci problema mântuirii tale s-a rezolvat. Dar imaginați-vă că într-o intersecție se întâmplă un accident. Și în momentul acela, oamenii stau și se uită. Preocupare va fi cel care este în mașină, cel care este în salvare, cel care este accidentat? Sau preocupare vom avea față de cei sănătoși? Biblia spune că nu cei sănătoși au nevoie de doctor. Asta nu înseamnă că în dimineața aceasta cuvântul nu se adresează și dumneavoastră celor mântuiți. Dar dacă printre noi este un suflet nesalvat, care încă nu este câștigat, încă este pierdut, atunci cuvântul lui Dumnezeu se adresează în special ție, dragul meu, suflet. N-ați spus dumneavoastră când se merge când ia ambulanța, primul lucru se îngrijesc medicii ca să dea o mână de ajutor și să se intereseze de sângele lui, dacă trebuie să-i pună sânge, și de oxigenul lui. Nu se îngrijesc de asistente, nu se îngrijesc de infirmiere, nu se îngrijesc de cei care sunt acolo doar pentru a face niște analize. Și primul lucru, să rezolvăm pe cel cu problema majoră. Și dacă în dimineața aceasta ești aici și ești mântuit, te rog să te gândești la acel suflet pe care îl știi sau nu știi, doar Dumnezeu știe, ce se află aici pe bănci, lângă tine, și care are problema aceasta majoră nerezolvată. Și te rog în momentul acesta să faci o rugăciune, să înalți o rugăciune în inima ta. Și să nu zici, stă acolo, e treaba lui că e mântuit sau nu e mântuit. Nu e numai treaba lui, e treaba mea și e treaba dumneavoastră, a celor mântuiți. Fiindcă noi nu am fost mântuiți doar ca să scăpăm de iad, ci am fost mântuiți devenind astfel creștini, ca să îl rugăm pe Dumnezeu să devină și ei creștini. O responsabilitate mare ne stă fiecărora dintre noi în parte, astfel încât să ne ardă inima pentru sufletul care se află în dimineața aceasta și nu este mântuit. Poate el nu e conștient de condiția în care se află. Dar Dumnezeu, dar tu și cu mine suntem conștienți că ochii noștri acum, fără niciun merit, pot să vadă. Imaginează-ți că cel de lângă tine care nu este mântuit în dimineața aceasta, într-o perioadă mai scurtă sau mai lungă de timp,
va plânge în pierzarea veșnică, în iadul cel veșnic. Imaginează-ți că atunci nu mai poți ajuta. Și imaginează-ți că poți să faci acum pentru că să înalți o rugăciune fierbinte. Și tu, dacă ești aici și ești nemântuit, aș vrea să spun că dincolo nu mai poți fi ajutat. Biblia spune, căutați pe Domnul. E vorba în acest verset de o triplă căutare. Să cauți nu aur, să cauți nu să faci majoratul, să cauți nu să te căsătorești bine, să cauți nu să ieși mai repede la pensie, să cauți nu să ții niște medicamente anaslangelovital astfel încât să devii foarte tinerel, ci o căutare cu scop, precisă, țintită. O căutare, spune Biblia aici, căutați pe Domnul. Pe crucile din cimitirele noastre sunt aceste cuvinte. Aici odihnește robul lui Dumnezeu. Doar Domnul știe dacă a fost robul lui. Dar pe toate scrie așa ceva, robul. No, eu și cu tine nu suntem liberi. Niciun pământean nu e liber. Suntem dependenți de resursele lui Dumnezeu. Aer, apă, hrană. Suntem dependenți de sentimentele celorlalți. Suntem dependenți de șeful ca să ne dea cele necesare acolo. Noi suntem robi. Dar unul singur este stăpân. Și Biblia îl numește aici Domnul, cu D mare. Și în momentul acesta, Biblia spune, de ce nu spune? Căutați pe Domnul. Căutați pe stăpânul. Aceasta înseamnă o săgeată indicatoare la o adresă exactă. Deci primul lucru, căutați pe Domnul. Vorbeam cu soția mea zilele trecute referitor la faptul că înainte Evanghelia se spunea simplu, fără sinonime, fără comparații, fără eforturi, fără... Și oamenii nu erau așa de culți. Și înțelegeau. Și astăzi se spune Evanghelia cu efort, cu energie, cu consum. Și oamenii nu mai înțeleg. Nu că nu mai înțeleg. Nu vor să înțeleagă. Dacă ești aici, problema este că nu atât complicitatea Evangheliei, sau că e complicată Evanghelia, sau că Biblia e greu de înțeles, ci e problema că inima ta, Biblia spune, nu vreți să veniți ca să aveți viață. Vina nu este a tatălui tău că ești nemântuit. Nu mai da vina pe greșelile mamei tale că ești nemântuit. Nu mai da vina pe slaba mărturie a soțului tău că ești nemântuită sau a soției tale. Nu. E problema dacă vrei. Pentru că în ziua veșniciei, nu soțul, nu mama. Nu-ți vei găsi justificare în ziua aceea. Cartea Sfântă spune că dintr-o mie de întrebări nu vei ști să răspunzi nici măcar la una. Așa că toate justificările tale de astăzi nu țin. Sunt șubrede. Prima căutare. Căutați pe Domnul. Toată lumea caută astăzi pe cineva, un stăpân, un om înțelept, astfel încât să curme războiul acesta și să rezolve toată treaba. Și se gândesc la mediatori. Și au fost dezamăgiți. Și de un președinte și de altul care au încercat să intermedieze și să medieze și să aplaneze conflictul. Dar este cineva, Biblia spune aici, care poate să rezolve această problemă. Căutați pe Domnul. Cauți pe Domnul. Vorbeam cu soția mea, zice, sunt persoane care își spun așa, de când am fost mic, am fost o persoană mai religioasă. Nimeni nu caută pe Domnul.
Nimeni nu are intenția aceasta. M-am născut și vreau să-L văd pe Dumnezeu, vreau să-L caut pe Dumnezeu, vreau să-i fiu plăcut lui Dumnezeu. Din cealaltă direcție este o căutare febrilă, o preocupare asiduă, astfel încât să fii găsit. Căutați pe Domnul. A doua căutare. Cât timp se poate găsi. Există doar un program în timpul căruia tu poți veni la El. Programul acesta este strict. Nu poți să-L cauți înainte de a te naște. Nu poți să-L cauți atunci când ești sugar. Dar cum devii conștient de realitatea vieții? Cum devii conștient că trăiești, că ai un nume, că ai părinți? Cum poți să vezi lumina soarelui și să inspiri aerul? Din momentul acesta tu devii responsabil. De atunci începe să se scurgă programul în care poți să-L cauți pe Domnul. Și Biblia zice aici, cât timp se poate găsi. Este un orar în care Domnul este valabil pentru tine. Și orarul acesta începe, să zicem, de la câțiva anișori și sfârșitul orarului, sfârșitul programului, tu e trecut. Tu nu știi. De ce nu ți-a trecut Dumnezeu pe orar până la vârsta de cutare? Pentru că Dumnezeu e suveran. Și poate să-ți scurtezi orarul acesta. Cei mai mulți spun, eu am un orar valabil până la 80 de ani. Dar vă rog să priviți câte accidente de mașină sunt și mor și copii. Orarul acela nu e trecut acolo, astfel încât Dumnezeu să te îndemne pe tine astăzi să iei decizia și să vii la El și să te împaci cu El. Cât timp se poate găsi. Va veni o zi în care ușa se va închide. Astăzi, fă liniște în sufletul tău și ascultă șoapta conștiinței care spune că vremea e pe sfârșit. Dacă asculți bine, vei auzi din punct de vedere spiritual cum ușa harului scârție și se trage. Vâră-te astăzi prin ușa întredeschisă. Cât mai poți. Poate ești ultimul care scapi înăuntru. Biblia spune, dați năvală. Este o prioritate de viață și de moarte. Prioritatea aceasta, nerezolvându-ți-o tu, nu poate nimeni să ți-o rezolve. Poate vei spune, de ce spuneți așa de apăsat? Ce e problema așa? Păi este prea problemă dacă nu apuci să intri la adăpost. Și a treia căutare zice, chemați-l. Ai fost vreodată bolnav? Ți-ai chemat mama sau tata la patul tău? Ți-ai chemat soțul sau soția? Sau poate nici nu mai puteai să mai chemi. Dar în inima ta era o dorință. Și poate te rugai să vină cu tare, să dau o picătură de apă. Să vină mama sau să vină tata să-mi aline durerea. Să mă scoată de aici, să facă cineva ceva cu mine. Am coborât din mașină și am venit la râul acesta al dumneavoastră. Și am coborât cu toți copiii. Am scos cheia din contact, am băgat-o în buzunar și ne-am dus așa puțin pe râu, vreo 50 de metri. Ne retragem cu copiii și ajung la mașină. Iau cheia și dau să bag în contact. Când cheia să bag în contact, nu mai avea partea metalică ce se introduce în ea. Cu ce să văd? Ce-am făcut? Ce-am făcut? M-am uitat pe preș, nu mai era. Soția, copii, ce tăticule? Am pierdut ce era cel mai important. Frații ne așteaptă.
Și am întârziat 10 minute și vă rog să iertați. Și am încercat să caut. Unde să o cauți 50 de metri, 100 de metri, cât m-am deplasat eu? Prin iarba care era de la 10 la 20 de centimetri și îmi trecuse copiii pe acolo. Și am început să o caut. Ce facem? Cine ne va lua de aici? Cum vom ajunge la adunare? Înțelegeți ce vreau să spun? Și intră în panică. Și Dumnezeu, din milioanele de milimetri pătrați care era acolo, a făcut ca după nici 5 minute să o găsim. Uitați-o, aceasta este. Și am introdus-o și am venit la dumneavoastră. Vei plânge, suflete al meu. Vei fi cu ochii în lacrimi o veșnicie și vei căuta prin iarba veșniciei cheia harului ca să intri pe poarta mântuirii. Nu se va mai putea. Nu se va mai putea. Pentru că Biblia spune că El are cheia. Și astăzi vrea să ți-o dea. Vrei tu să o primești? El face căutări spre tine. Te lași găsit. N-ai putere să alegi pe El. Te înțeleg. N-ai Duhul Sfânt. Ești mort. Așa suntem toți până la nașterea din nou. Nu te pune Dumnezeu. Dar spune, Doamne, sunt mort. Nu pot să te caut. Sunt anchilozat. Din punct de vedere duhovnicesc, Doamne, sunt invalid, sunt handicapat. Nu pot să fac nicio mișcare. Îndură-te de mine, fă ceva cu mine. Vei striga. Vei scormoni. Vei plânge. Prea târziu. Astăzi, cu lacrimi sau fără lacrimi, strigă la Dumnezeu. Pentru că El nu știe ce face în timpul acesta. Când tu te preocupi ca să salvezi veșnicia sau nu te ocupi, El aleargă spre tine. Aleargă! Aleargă! Aleargă, Tata! Se uită, te urmărește. Îți știe pașii. Țese situații în viața ta astfel încât doar vei spune, te caut, sunt pierdut, m-am rătăcit. Am luat-o pe drumul meu propriu și am ajuns să văgăuna necredinței, văgăuna ignorării persoanei tale. Mi-a fost rușine să te caut. Mi-a fost rușine cu numele tău. Și ce face El în tot acest timp? Ia uite, suflete drag, și dacă se poate a mia oară să mai punem o dată versetul acesta. Isaia 53:5. Doar 2 capitole înainte. Aș putea să spun, înainte de 55 pe care l-am citit, să-L căutăm noi, vine El în întâmpinarea noastră și ne caută El. 53:5. Dar El ce face în timpul acesta? El se lasă străpuns. Dar El era străpuns pentru păcatele noastre. Zdrobit pentru fără de legile noastre. Pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste El și prin rănile Lui suntem tămăduiți. Nu ești tămăduit prin religia ta, indiferent că este ortodoxă, catolică, evanghelică, luterană sau protestanță. Nu! Nu ești mântuit nici prin bună voința ta, nici prin mărinimia ta, nici prin faptele bune, nici prin merele pe care le-ai dat unor copii sărmani. Nu prin asta ești mântuit. Nu. Biblia spune că ești mântuit prin rănile Lui. Ești vindecat. Ești salvat. Și întrebarea este, când El vine în întâmpinarea ta? Când El vine în întâmpinarea ta, cea mai importantă întrebare. Când vine spre tine și tu ești pierdut, îl lași să te ia în brațe? Îl lași să te prindă? Copilul nostru a învățat, are numai 2 ani cel mai mic și a învățat să se lase moale. Astăzi am învățat dimineața când vrea să mă trăgă, că a învățat să se lase moale. Când vine Dumnezeu să te ia de mână, te lași moale? Ca să nu te apuce? Când vine Dumnezeu să-ți dea viață veșnică, când vine Dumnezeu și îți arată rănile pe care le are,
Fiindcă ți-a plătit păcatele. Toate păcatele. Și cele pe care le cunosc oamenii, dar și cele pe care nu le cunosc și ți-e rușine de ele. Și le ascunzi. Și pentru alea a murit. Și pentru acelea a murit. Pentru fiecare dintre ele. Și când vine El înaintea ta și te invită să-L privești cum își dă viața pentru tine, am o întrebare. Ce faci? Mai poți să dormi? Mai poți să zâmbești? Îți mai permiți să mai miști evantaiul? Îți mai permiți să stai în fața oglinzii când veșnicia ta nu este asigurată? Îți mai permiți și mai ai timp să te bărbierești? Îți mai permiți să mai iei o picătură de apă când veșnicia ta este pierdută? Sufletul meu, fă bine și lasă-te găsit. Psalm 46 spune, El este un ajutor într-o traducere ușor de găsit. Este. Nu e departe. Iar Biblia cu asta încheie 53:5. Vine spre tine. Vine atât de aproape de tine, doar să-L vezi mare. Așa de aproape de tine. Doar să-L vezi mare, cum moare pentru tine. Îl ignori? Îți ignori veșnicia. Îi întorci spatele? Ți-ai întors spatele la odihnă. Aia este loc de odihnă. Venea pe autostradă și un banner mare, mare de tot. Să vadă toată lumea. Să nu zică nimeni că n-a știut. Nici chiar tu. Veniți și vă voi da odihnă. De știi ce bine era pieptul lui. Nu e ca biserică. Nu e ca acasă. Nu e ca ce poate să descrie omul. Biblia spune că sunt lucruri pe care nu le putem descrie. Vrei să fii liber? Să nu mai fii rob. Să nu mai fii robul fricii morții? Și a veșnicii care stă să înceapă fără Dumnezeu și fără lumină? Primește astăzi. Apucă astăzi. Lasă-te astăzi luat în brațe de Cel ce te iubește necondiționat. Dumnezeu să te ajute la aceasta. Amin. Amin. Venind în lume,